B.U.G. Mafia în fața ta. Țin să precizez ce contează pentru mine. Familia, tovarăși și fanii, banii și cu ani. Vreau tot sau nimic la timp ca feta lui Dobrin. Acum întrec adversarul cu V8 și îi spun bă, nu se poate cu mafia. Poate așa o să te futu femeia ta cum face campioana mea. Nu uita când eu zic un doi băieții sac și tu te întrebi de ce ai doar hârtii cu 3 de zero în buzunar. Nimic pe lumea asta la fel ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 de motive ca să fiu cum vreau să fiu. Nimic pe lumea asta la fel ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 de motive ca să fiu cum vreau să fiu. Drepturi nu doar rime, să ți de cap bine. Întâmplările noastre în cuvinte pentru tine. E anul 2000.